Omul care a inventat TVA-ul nu a vrut să te facă să gândești, a vrut să te facă să plătești și ai acceptat. Se spune că a fost o zi ca oricare alta, Paris 1954, un birou plin de hârtii, aer greu și idei cinice. Maurice Lore, un om de stat, dar nu de poveste, s-a ridicat de la biroul său și a rostit ceva ce avea să schimbe economia, dar mai ales psihologia unei lumi întregi. Am inventat o taxă invizibilă, se va numi TVA, o taxă pe valoare adăugată. Și cu acea frază, omenirea a intrat într-o nouă eră, era în care nu mai știm exact ce plătim, doar că plătim, mereu. Până atunci, taxele erau directe, le simțeai, le vedeai, le puteai contesta, dar TVA-ul e perfid, nu doare imediat, nu se revoltă nimeni împotriva lui pentru că nimeni nu-l vede în mod real. E acolo, în pâinea ta, în cafeaua ta, în medicamente, în laptele copilului tău, un fel de praf invizibil presărat peste fiecare produs sau serviciu pe care îl atingi. Lângă care mai adaug și că acest TVA de multe ori este mascat sub investirea în calitate, investirea în resurse, investirea în... Ați înțeles ideea. Funcționează perfect. Plătești TVA când produci, plătești TVA când vinzi, plătești TVA când cumperi și ironic, dacă mai rămâne ceva, tot TVA plătești și la banii puși deoparte. Și nimeni nu se întreabă de ce, pentru că lumea a fost învățată să creadă că așa este normal, că statul are nevoie. Dar ce produce statul cu banii tăi? Îi vezi în școli, în spitale, în drumurile pe care le folosești zilnic sau în tăcerea cu care dispar de cele mai multe ori, mai mult decât în investiții. TVA-ul nu e doar o taxă, este o lecție de supunere psihologică, prin repetiție, prin care înveți că asta trebuie să faci, culmea, excesiv, să nu zic nesimțit, de mult, sau ești ars, mult mai rău, dacă nu plătești sau nu te achiți. E exemplu perfect al modului în care oamenii pot fi condiționați să plătească fără revoltă, fără întrebări, fără explicații. Poate că Maurice Lore nu a avut intenții malefice, dar cu siguranță, ca în orice domeniu, cineva care a preluat această idee și a transformat-o în cu totul altceva, a avut intenții. Maurice Lore a murit fără busturi, dar ideea lui a devenit lege mondială, nu pentru că era dreaptă, ci pentru că era imposibil de evitat. Noi încă plătim, cu zâmbetul pe buze, cu bonul în buzunar, cu gândul că așa funcționează lumea, sau mai bine zis, așa a fost făcută să funcționeze. Un comentariu care mi-a atras atenția zice așa: TVA, taxă pe viață automată. Oamenii o plătesc zilnic fără să știe, doar pentru că așa se face. Tu trăiești în tipare, repetiții, în gândire, comportament și relații, trăiești pe pilot automat fără să-ți mai pui întrebări. Vise abandonat. Renunți la visele și aspirațiile tale, la curajul de a schimba ceva, pentru că e mai comod, sau mai sigur, între ghilimele, să te supui regulilor impuse. Cine știe câți încă plâng după Ceaușescu și de ce. Acceptare pasivă. A vieții, a sistemului, a autorităților, a suferinței, fără acțiune, fără revoltă conștientă, fără întoarcerea spre sine. TVA-ul devine astfel o metaforă a costului nevăzut și neautenticității, o taxă pe neîntrebări, pe tăceri, pe frici ascunse. Muncim peste puteri. Așa e viața, trebuie să supraviețuim. Ne supunem autorității chiar când ne abuzează. Nu avem ce face, nu noi decidem. Ne pierdem sănătatea mentală în goana după validare. Ce o să zică lumea? Toate astea sunt TVA-ul psihologic, nu doar financiar, o taxă zilnică pe nivelul de trăit.